Nu doar cei mici și tineri au pășit astăzi în școli pregătiți de un nou an școlar, ci și elevii mai mari de la penitenciarul de maximă siguranță Mărgineni. Peste 40 de persoane private de libertate de aici vor urma cursurile școlare sub îndrumarea personalului didactic asigurat de Inspectoratul Școlar Județean Dâmbovița. La clasele 1-4 s-au înscris 21 de persoane private de libertate, iar la clasele 5-8 s-au înscris 20 de deținuți, urmând ca în perioada imediat următoare această cifră să se dubleze. Pentru buna desfășurare a procesului instructiv educativ, penitenciarul Mărgineni a amenajat 3 săli de curs, un cabinet de informatică, cancelaria profesorilor și au fost asigurate rechizitele necesare în vederea fructificării și transformării într-un beneficiu pe termen lung a timpului petrecut în detenție de către persoanele private de libertate. Activitatea de școlarizare contribuie la diminuarea efectelor negative ale încarcerării, la optimizarea stării de spirit, la dezvoltarea unor competențe educaționale de bază, toate acestea facilitând reintegrarea socială a acestor deținuți.